нас сегодня проходит именно на этой арене. Для нас это большая честь сегодня встречать сборную команды из Украины, потому что мы открываем, что называется, сезон пляжного футбола. Но отдельно мы хотим сказать большое спасибо всем нашим партнерам. Davids Capital, непосредственно клуб, Neo Gym. Благодарим нашу замечательную поддержку, компанию Mold ASIC. Благодарим, конечно, и наших друзей и партнеров, линию Bodyline, линию спортивной одежды. Спасибо огромное. И, конечно, друзья, не забывайте, что сегодняшнее событие состоится в любую абсолютно погоду. Несмотря на то, что песок становится тяжелее, но я думаю, что нашим спортсменам это не впервой, и они легко справятся с поставленными задачами. Остается несколько минут до официального старта, официального открытия. Конечно, все будет проходить согласно регламенту, но нам очень хочется, чтобы вы, несмотря ни на какие факторы внешние, не забывали поддерживать команды и участников. Сегодня все это ради красоты футбола пляжного, ради настоящего спорта. Мы, конечно, чуть позже еще расскажем более подробно и о статусе каждой команды. Будем делиться сегодня всеми интересными фактами, в том числе и личными победами и рекордами. Оставайтесь с нами!8 iunie 2021, fără 8 minute deja, ora 18:00, aproximativ 23 de grade în sectorul Buiucane. A plouat în ultimele 30 de minute, o ploaie destul de puternică, iar foarte curând Naționala Moldovei va juca prima partidă internațională pe arena construită în sectorul Buiucane. Bună seara, doamnelor și domnilor, începe în câteva minute meciul dintre Moldova și Ucraina, o partidă amicală, prima dintre două planificată pentru aceste două zile. Un meci care este disputată pentru pregătirea pentru preliminariile campionatului mondial din luna august de la Moscova. Republica Moldova va face parte din prima rundă de calificări și va juca împotriva Norvegiei și a Cehiei. De partea cealaltă, Ucraina este considerată una dintre forțele acestui sport de pe bătrânul continent, de două ori câștigătoare a campionatului european. Ucrainenii au fost pentru ultima dată la mondial în 2017. În 2019 au refuzat să evolueze în calificările care se jucau în Rusia din cauza unui conflict politic. Nu am să mă opresc foarte mult pentru a aborda acest subiect și voi discuta în continuare. Desigur, vă invit și pe voi să fiți activi pe pagina de Facebook, în cazul în care ne urmăriți acolo. Iar în clipele ce urmează vă aduc la cunoștință care sunt și jucătorii celor două formații. Ucraina vine la această partidă cu următorul prim 5, Volodymyr Hladchenko, numărul 12, va fi între buturi. Jucătorii de câmp, Igor Borsuk, Yuri Shteritsia, Maxim Voitok, numărul 3, Dimitro Voitenko, numărul 15, numărul 17, Andrei Pașco, numărul 5, Iaroslav Zavorotnyi, numărul 4, Constantin Macheev, numărul 11, Alexandra Corniciok, numărul 2, Oleh Sirenko, numărul 10, Dimitro Medvede și numărul 1, Andrei Neruș. Antrenorul principal acestei naționale este Nicola Costenko. De partea cealaltă, Naționala Moldovei începe această partidă cu Ruslan Istrati, numărul 1 între buturi, unul dintre cei mai buni portari la fotbal pe plajă din Republica Moldova, un portar cu experiență. Jucătorii care îi veți vedea astăzi pe nisip sunt Grigori Cojocari, numărul 3, Nicolae Ignat, numărul 11, Constantin Gurjoi, numărul 2, Andrei Florea, numărul 10, Sergiu Nicolaiciuc, numărul 8, Leonid Podlesnov, numărul 7, Alexandru Arefiev, numărul 4, Andrei Negara, numărul 5, Alexandru Eremia, numărul 13, Igor Praporșic, numărul 9 și Nicolae Garanovski, numărul 12, antrenor principal Ruslan Pernai. O brigadă de arbitri mixă, pentru că avem un arbitru venit din Ucraina, Dimitri Dudka. Alături de el vor fi arbitrii din Republica Moldova, Oleg Cebotarie. Cei doi menționați vor fi principali. Avem alți doi arbitri care vor fi pe margine pentru a ține cont de regulamentul acestui tip de sport să fie pus în aplicare. Petru Stoianov și Octavian Cepoi vor fi persoanele care vor fi pe margine din brigada de arbitri. Reamintesc că pentru cei care cunosc mai puține din regulamentul acestui tip de sport, vor fi 3 reprize câte 12 minute în cazul în care va fi egalitate după cele 36 de minute disputate. Vom avea o repriză adițională, o repriză suplimentară, pentru ca mai apoi să fie și loviturile de penalti din cadrul acestui sport. Să ajungem până acolo. Din fericire, meciul se va disputa, deși exista un semn de întrebare în momentul în care a început să ploaie puternic aici în sectorul Buiucani, la arena de fotbal pe plajă. De menționat că este și prima partidă a Naționalei
pe această arenă care a fost construită în 2020. În ultimul meci direct, Ucraina ne-a bătut cu 7-2, se disputa acea partidă în calificările pentru 2017. În partida pentru mondiale, ucrainenii, apropo, fac parte din a doua grupă de calificare, vor scăpa astfel de o fază. Noi avem nevoie să trecem de Cehia și Norvegia. De menționat că la ultimele calificări, în prima fază a calificărilor, am reușit să trecem de norvegieni. În faza a doua însă am fost eliminați și nu am putut atunci participa la campionatul mondial. Naționala adversară astăzi are două participări la mondiale, menționez încă o dată două campionate europene, câștigate. De partea cealaltă, naționala Moldovei nu a reușit până acum să se califice la turneile finale. Să sperăm că o vor face în acest an, avem o națională bună, să vedem însă și în această partidă de pregătire în compania Ucrainei. Foarte curând își vor face apariția și cele două echipe, vom avea și intonarea celor două imnuri de stat, după care vom procede direct la acțiune. Vorbeam înainte acestui meci cu Ruslan Istrati, portarul naționalei Moldovei. El spunea că ploaia ar putea să ne avantajeze. Va crea mai mult echilibru între cele două naționale, ucrainenii fiind cunoscuți pentru tehnica pe care o au în acest tip de sport. Avem și public care este prezent, apropo, la această partidă. Nu este într-un număr foarte mare, dar făcând referire la ziua în care s-a planificat meciul, publicul a venit totuși într-un număr mic, e adevărat, pentru a fi alături de tricolori în acest duel cu Ucraina. Vedeți și din imagine, nisipul rămâne în continuare intact și datorită faptului că este un nisip special pregătit pentru fotbalul pe plajă. Înainte acestui duel, mai multe informații mi-a oferit președintele acestei federații, el menționând că nisipul este pregătit în mod special pentru Naționala Moldovei, cea care își dispută astăzi prima partidă amicală în compania Ucrainei. Mâine urmează un al doilea meci, iar în câteva secunde și cele două echipe își vor face apariția pe nisip. Și pentru că probabil pentru foarte multă lume acest tip de sport este o noutate sau nu cunoașteți foarte multe informații, în cadrul calificărilor pentru mondiale, vă spuneam că sunt două faze de calificări, unele naționale sunt calificate direct în a doua fază, altele trebuie să joace și în primul tur. Din Europa, 5 echipe se califică către mondiale. La momentul actual se cunosc deja unele dintre formațiile care vor juca la Moscova în luna august. Sigur, țara gazdă, Rusia, alături de Rusia s-a calificat, El Salvador, Japonia, Mozambic, Oman, Senegal, Tahiti, Emiratele Arabe Unite și Statele Unite ale Americii au reușit să-și ia biletele către acest campionat mondial care ne așteaptă în luna august. Pe data de 17 iunie va începe prima partidă a naționalei noastre din primul tur de calificare, în cazul în care reușim să trecem mai departe. Vom juca începând cu data de 21 iunie, în cel de-al doilea tur de calificare. Toate meciurile se vor disputa în Portugalia. Din fiecare grupă, fiind trei grupe în acel prim tur pe care l-am menționat, se califică câte o echipă și cele mai bine clasate două echipe de pe poziția a doua. Vedeți în imagine și jucătorii antrenați de Ruslan Pernai, făcându-și apariția pe arenă. Vă puteți da seama și din imaginea cum arată ei faptul că a plouat extrem de puternic. Va fi foarte complicată pentru ambele echipe, să sperăm însă că vom avea parte de un joc spectaculos în acest duel dintre Moldova și Ucraina. În echipament albastru complet, ucrainenii de partea cealaltă, naționala noastră în echipament complet roșu. Se întârzie intrarea pe nisip, probabil, din punct de vedere organizatoric, mai sunt anumite nuanțe care trebuie să fie puse la punct înainte de startul acestui duel amical. Conform regulamentului, pentru a face referire și la regulamentul din cadrul acestui sport,
Spuneam, sunt trei reprize a câte 12 minute, iar în momentul în care mingea părăsește suprafața de joc, timpul este oprit, astfel se joacă complet 12 minute. În cazul în care se ajunge la acea repriză suplimentară, vom avea a patra repriză, care va dura 3 minute, pentru că mai apoi să avem câte 3 lovituri de departajare. Igor Borsuk este capitanul naționalei Ucrainei. Capitanul nostru Grigori Cojocari, el și compania ar trebui să aibă un joc cât mai bun în deplasarea din Portugalia, pentru a reuși să treacă mai departe și de ce nu să vedem naționala Moldovei în luna august la Moscova. Probabil în cazul în care a reușit să se califice, vom avea și foarte mulți spectatori prezenți pe arenele din Moscova la turneul final din luna august pentru a susține tricolorii. Se cunoaște faptul că avem foarte mulți concetățeni care au plecat în Rusia și astfel naționala noastră ar putea avea parte de public și în Portugalia se așteaptă ca un număr mare de fani să fie prezenți pentru a susține tricolorii, cei care își fac acum apariția pe nisip alături de adversarii din Ucraina. În câteva secunde urmează intonarea imnurilor de stat, mai apoi revin și eu alături de dumneavoastră. A fost imnul Ucrainei, urmează și imnul Republicii Moldova. S-au intonat cele două imnuri de stat, foarte curând va începe partida dintre Moldova și Ucraina. Nu este pentru prima dată când Moldova și Ucraina se întâlnesc pe această arenă. La un alt sport, mini-fotbal, tot aici pe arena din sectorul Buiucani,
din parcul La Izvor s-au întâlnit pe parcursul lunii aprilie. Atunci ucrainenii au reușit să se impună în fața tricolorilor. Făceam referire la minifotbal, desigur. La fotbal pe plajă, reiterez încă o dată, este prima partidă internațională jucată pe această arenă. O arenă construită pentru ca la un moment dat să avem posibilitatea să organizăm un turneu internațional la Chișinău. Se discută pe acest subiect și s-ar putea ca visul să devină realitate mai curând decât credeam. Să sperăm că și pandemia de COVID-19 va face pași în spate, astfel încât să putem să avem din ce în ce mai multe relaxări ale restricțiilor și să avem posibilitatea să avem și public prezent pe arenele din Republica Moldova. De la dreapta la stânga, din câte se pare, vor ataca ucrainenii, sau cel puțin în aceste momente, așa s-au poziționat în teren. De partea cealaltă vedeți conaționalii noștri, având probabil o discuție alături de antrenorul Ruslan Pernai, cel care a oferit ultimele indicații pentru a rectifica. De la stânga la dreapta vor ataca ucrainenii, Republica Moldova va ataca de la dreapta la stânga. Și a încurajat Ruslan Istrati toți cu echipierii. El este cel care în Super Cupa Moldovei la fotbal pe plajă a reușit câteva goluri superbe, execuții care a ajutat echipa la care evoluează să câștige trofeul acum câteva săptămâni. A început partida de la Chișinău cu o primă atingere a balonului pentru ucraineni aflați în atac și o primă foarfecă. O primă minge a trimisă spre poarta lui Ruslan Istrati. Cel care a avut această execuție spectaculoasă este Maxim Voitoc. Am scăpat basma curată și este momentul să contraatacăm, să venim cu o replică. Mingea lui Istrati trimisă către Ignat, un balon în adâncime recuperat de ucraineni. De menționat că portarii au un careu mult mai mare decât în fotbalul clasic. În fotbalul de plajă, golkeeperii au posibilitatea să joace mult mai în față decât în fotbalul clasic. Nouă, Voitoc încearcă să-și creeze spațiu în zona centrală, o minge trimisă în spate. Facem pressing prin capitanul Grigori Cojocari. Minge reîntoarsă pentru Volodimir Hladchenko, golkeeperul ucrainean. O combinație între experiență și tinerețe această națională a Ucrainei. Același lucru este prezent și în naționala Republicii Moldova. Voitenko este cel care aruncă de la margine, o face în spate pentru Hladchenko. Minge reîntoarsă lui Voitenko, are posibilitatea de a trage spre poartă. Foarte mult spațiu lăsat pentru numărul 15, ar trebui să fim mai prudenți la fazele de defensivă. În cadrul fotbalului pe plajă se face un număr nelimitat de schimbări. Foarte curând veți vedea alți 4 jucători ai Naționalei Moldovei făcându-și apariția pe teren. Între timp ucrainenii ne-au prins descoperiți, a reușit Ruslan Istrati să intervină la această fază. Cel care a greșit a fost Grigori Cojocari. La un moment dat erau 2 contra 1 pe acea parte a terenului. Mingea care ajunge în brațele lui Istrati, probabil la următoare oprire. Vom vedea toți cei 4 jucători de teren părăsind suprafața de joc și își vor face apariția alții 4 elevi lui Ruslan Pernai. Arefiev, Negara, Podlesnov și Nicolae Ciucă sunt pe margine, pregătiți să intre. Hladchenko minge pentru Voitenko. Veți vedea foarte puține acțiune pe cont propriu, este complicată pe nisip să ai acțiuni personale. Corniciuc este cel care a intrat pe teren în locul lui Voitenko, iar ucrainenii sunt primii care schimbă. Mingea prea puternică trimisă de Corniciuc la prima atingere a balonului. Reușim să recuperăm prin Arefiev. O minge întoarsă în spate pentru Ruslan Istrati. Aruncă lung Istrati în față spre Cojocare. Atenție ucrainenii și o primă minge trimisă și spre poarta lui Volodimir Hladchenko. Va fi o lovitură de colț pentru naționala noastră. Se îndreaptă în colțul terenului Alexandru Arefiev.
El este cel care va centra spre poarta lui Hladchenko. Mingea trimisă spre Negara are posibilitatea de a trage spre poartă. Obținem încă o lovitură de colț. Ultimul care a atins balonul la această fază este Constantin Macheev. Aproximativ 4 minute s-au scurs deja din această primă repriză. Continuă să plouă în sectorul Buiucani a capitalei. Nicolae Ciuc a fost prezent și în acea partidă de la minifutbal dintre Naționala Moldovei și a Ucrainei. Acum face parte din lotul național la fotbal pe plajă. Lotă care reamintesc în luna iulie are posibilitatea să-și ia biletul spre mondiale. Fază bună creată de băieții noștri pe partea dreaptă. Negara a venit la pressing. Macheev și a blocat unghiul lui Negara, obligată să se întoarcă, trimite pe lângă poartă. Din iunie începe turneul de calificare, dacă vom reuși să trecem de toate fazele. La început de luna iulie ne putem lua biletele și merge la Moscova în luna august. Doar 4 locuri oferite, cu excepția țării gazdă, Rusia, deja pentru europeni. Ucrainenii, una dintre naționalele favorite să se califice la turneul final. Până în acest moment am stat bine în defensivă, nu am oferit foarte multe spații vecinilor noștri. A ieșit cu balonul afară Leonid Podlesnov și este margine pentru Ucraina. Medvedev întoarce balonul în spate pentru Hladchenko. Până acum nu s-a aventurat să tragă spre poartă Ruslan Istrati sau Volodymyr Hladchenko. În fotbalul pe plajă adesea vedem și momente în care portarii încearcă de la distanță să trimită spre poarta adversă. Se resimte unul dintre jucătorii ucraineni, cel care a căzut, este numărul 17, Andrei Pașco. Pașco, după un duel avut cu Sergiu Nicolaiciuc, între timp s-au făcut din nou modificări în cele două loturi. A acuzat Andrei Pașco că nu i-a oferit spațiu la acea fază Sergiu Nicolaiciuc. Istrati cu o primă minge trimisă spre poarta lui Hladchenko a reușit să boxeze portarul Ucrainei. Era în apropierea acestuia de cărul nostru, Andrei Florea. Din nou Istrati cu o nouă minge trimisă spre poartă. De această dată resping ucrainenii prin Dmitro Voitenko. Mai bine de 5 minute rămase din această primă repriză. Între repriză vom avea o pauză de 3-5 minute. E la discreția organizatorilor cât timp vor oferi pentru repauză. Ignată o minge în spate pentru Istrati. Pusă sub presiune, Istrati trimite foarte bine. Gol! Istrati reușește să deschide scorul. Exact în momentul în care doream să menționez că probabil este unul dintre cei mai periculoși tricolori, Ruslan Istrati reușește să-l învingă pe Volodymyr Hladchenko. Vă spuneam și în finala din Supercupa a reușit câteva goluri senzaționale. Prinsă pe picior greșit, ieșit din poartă, golkeeperul Ucrainei a încasat acest primul gol al partidei. Am început cu dreptul acest meci amical între Moldova și Ucraina. Ucrainene acum cu o minge trimisă bine la prima bară de Iaroslav Zavorotny. A intervenit Ruslan Istrati. Foarte rapid au venit cu o replică. Ucrainenii acum din nou au șansa de a face 1-1. Ne apărăm bine prin Ignată la această fază. Istrati aruncă spre Florea. O minge în margine. Luptă Florea și nu reușește să obțină marginea. În imagine l-ați văzut și pe Ruslan Pernai, selecționerul la fotbal pe plajă. Florea recuperează. De fapt, mingea a venit la Florea la această fază. Pierde posesia, s-au dublat bine ucrainenii.
A venit tare din spate și Constantin Gurjoi. Din nou vom face modificări și vom revedea alții jucători intrând pe teren. Israti de această dată ține cam mult de balon la un pas să devieze spre poartă. Dimitro Voitenko. O minge aruncată pe partea dreaptă pentru Arefiev. Negara, balonă săltat de Negara, nu a avut posibilitatea de a încerca o foarfecă Nicolae Ciucă la această fază. O nouă minge spre poarta lui Hlachenko, de această dată mult mai bine poziționat, prinde balonul fără probleme, ucraineanul. Cel care a trimis spre poartă a fost Podlesnov. Volodymyr Hlachenko, nemulțumit, a ratat din brațe că nu are cu echipieri demarcații cărora să le paseze. Voitenko se întoarce, Voitenko caută un coechipier, minge întoarsă în spate. Un balon trimis în zona centrală de către ucraineni. O minge trimisă greșit în spate și gol Ucraina, cel care reușește să marcheze. Este numărul 15, Dimitro Voitenko. Nu am rezistat până la pauză. Iar ucrainenii reușesc să egaleze în acest moment. Am făcut o greșeală în apărare la această fază. Neatenția ne-a costat până în acest moment egalii Ucrainei. Spuneam campioni europeni. Mingea trimisă în partea dreaptă pentru Arefiev. A încercat Arefiev să-i întoarcă lui Negara. Calculată bine traiectoria balonului numărul 17, Andrei Pașco. Mingea care ajunge în brațele lui Hlachenko. Aruncă rapidă Hlachenko pentru Pașco. Am reușit să ne recreăm, dar pierdem balonul. Podlesnov este cel care a trimis în afara terenului. Negara în zona centrală, periculos să rămână în posesia balonului. Podlesnov de la mare distanță, puțin peste transversala lui Volodymyr Hlachenko. Constantin Makeyev este cel care a trimis în spate la Volodymyr Hlachenko. Alexandru Ieremia, Igor Prapurșic și Nicolae Garanovski sunt jucătorii care încă nu au intrat pe teren pentru Naționala Moldovei. Probabil își vor face apariția foarte curând. Din nou ne complicăm în apărare. De această dată cel care a fost la un pas să ofere mingea pe tavă ucrainenilor a fost Sergiu Nicolaiciuc. Am scăpat basma curată, trebuie să fim mai prudenți în defensivă. Istrati, o minge jucată în partea dreaptă, neregulamentară. Oleg Cebotare a intervenit la această fază și va fi minge pentru Ucraina. Din zona centrală au posibilitatea ucrainenii printr-o lovitură liberă să treacă în avantaj atunci când au mai rămas aproximativ 90 de secunde până la prima pauză. Cel care își aranjează nisipul este Andrei Pașco. Unul dintre jucătorii din noua generație a fotbalului pe plajă din Ucraina. Pașco în fața lui Istrati, o minge trimisă bine și ucrainenii trec în avantaj, au reușit să întoarcă scorul. Din nou pe greșeala noastră. Totul a venit dintr-o imprudență a lui Ruslan Istrati, cel care a reușit să deschide scorul. Doar
2-1 din acest moment pentru Ucraina. 1 minută și 28 de secunde arată tabelul de la teren. O minge a trimis spre poartă, s-a dus puține pe lângă stâlpul drept a forței apărate de Volodymyr Hlachenko. A fost o minge de viață și vom avea lovitură de colț pentru naționala noastră. În colțul terenului plecat, Constantin Gurju e cel care va centra. Minge spre Ignat. Vins în spate Ignat la această fază. Farfeca lui Ignat, un balon care l-a lovit în spate pe Constantin Macheev. Rămâne posesia la noi, mai puțin de 1 minut până la final. O nouă minge spre Ignat, are prim planul. Se apără bine ucrainenii, reușesc să se dubleze. A încercat de la distanță Macheev să-l surprindă pe Ruslan Israti. E cerută la fluier, arbitru ucrainean lui Strati să repună balonul. Mai sunt 30 de secunde, Ruslan Istrati, o minge la Ignat, nu ne oferă spațiu ucrainenii pentru a trage spre poartă. Un fault făcut asupra lui Ignat de Macheev și va fi posesie pentru tricolori. Mai avem timp pentru un șut spre poartă, am putea să încercăm să egalăm până la prima pauză. Reamintesc, Ruslan Istrati este cel care a deschis scorul. Între timp, Ucraina a reușit să revină și să treacă în avantaj. Indiferent de locul unde se faultează, este lovitură directă. Vedeți cum jucătorii s-au dat într-o parte și oferă spațiu lui Ignat pentru a trage spre poartă. O minge care se duce pe lângă buturile apărate de Volodymyr Hlachenko. Nu avea forță acest șut, probabil dacă ar fi prins spațiul porții nu ar fi fost nicio problemă pentru golkeeperul ucrainean. Corniciuc, mingea lui Corniciuc se duce pe lângă poartă și cel mai probabil acesta va fi scorul. Prime reprize 1-2 pentru Ucraina în prima partidă amicală dintre Moldova și Ucraina. La fotbal pe plajă, noi ne reauzim în aproximativ 5 minute cu Mitanul Secund.
Majoretele prezente pe arena de aici, din sectorul Buiucane, a apărut și soarele. Vă spuneam, aproximativ pe la ora 17:00 a început să plouă foarte puternic. A plouat pentru aproximativ o oră, iar nisipul este ud. Din fericire, se pare că vom avea parte de două reprize în care nu vor mai fi precipitații. Am să profite de această pauză și am să vă duc la cunoștință care sunt și ultimele câștigătoare de la Cupa Mondială. În 2019, între 19 și 27 iulie, se juca ultimul campionat mondial. Tot la Moscova, tot în Rusia. Rusia ieșea campioană mondială pentru a doua oară. Finalista a fost Italia, pe poziția 3 a terminat ancheta acel campionat Belarus, iar pe 4 Elveția. Cel mai bun marcator a fost un italian, Gabriele Gori, a reușit 14 goluri. La acest sport, de menționat că cele mai multe titluri le are tot Brazilia, la fel ca și în fotbalul mare, 5 trofee până acum pentru brazilieni. Primul câștigat de Brazilia în 2006. Vedem și statistica. Prime reprize, o posesie mai bună pentru ai noștri. Șutul 11-6, pe spațiul porții 6-4. Conducem la aceste capitole, din păcate nu conducem pe tabelă. Cornere 3-1, iar faulturi câte unul de fiecare parte. Foarte curând va începe repriza a doua. Vă spuneam, Brazilia în 2006 a reușit să câștige primul titlu mondial și a avut 4 consecutive. Primul campionat mondial a fost câștigat de Franța, cea care a reușit să se impună în fața Portugaliei. Rusia, pentru prima dată în 2011, a reușit să câștige trofeul suprem. Portugalia este o altă națională care a reușit să se impună la campionatul mondial la fotbal pe plajă. Ca să rectific, de fapt, Portugalia este campioana de la ultima ediție. A început repriza a doua dintre Moldova și Ucraina. Prima partidă amicală, mâine urmează al doilea meci dintre cele două naționale. În calificările din Portugalia, planificate pentru mijlocul lunii iunie, final de luna a șasea, naționala noastră joacă împotriva Cehiei și a Norvegiei. Este primul tur de calificare, avem nevoie să câștigăm grupa sau să fim pe poziția a doua, bine clasați pentru a accede în al doilea tur de calificare, acolo unde Ucraina deja este calificată. O mingea care ajunge în brațele lui Ruslan Istrati, el este cel care a reușit să deschidă scorul în acest duel dintre Moldova și Ucraina. Fault făcut asupra lui Ignat a avut o fază similară la final de primă repriză. Cel care a faultat este numărul 5, Iaroslav Zavorotny. Reamintesc că, conform regulamentului din fotbalul pe plajă, fiecare lovitură liberă este una directă. Jucătorii creează acest tunel, lasă spațiu pentru ca cel care a fost faultat să poată să trimită spre poartă. Să vedem dacă de această dată Ignat va reuși o lovitură mai bună. O face acum pe direcția porții. A respins în față portarul Ucrainei și au schimbat goalkeeperul ucrainenii. Andrei Neruș este acum între buturi. În prima repriză, Volodimir Hlachenko este cel care a evoluat. Ruslan Istrati are spațiu, poate încerca să tragă spre poartă. De această dată nu i-a reușit lui Ruslan Istrati să pună pericol la poarta adversă. La golul marcat, pentru cei care nu au fost alături de noi, a reușit să trimită mingea peste Volodimir Hlachenko din apropierea propriei porți. Andrei Neruș, mingea trimisă în apropiere, balon reîntors la portarul ucrainean. Caută Neruș un coechipier, combina în aceeași zonă. Până acum nu reușesc să se demarce în apărarea noastră ucrainenii. Reușim să recuperăm un balon trimis în față către Florea. A încercat Florea să dribleze pe extremă. A intervenit și Grigori Cojocare în această fază. Rămân ucrainenii în posesie, au un gol avantaj pe tabelă. Ignat are prin planul un fault făcut de Corniciuc asupra lui Constantin Gurjui și va fi lovitură liberă. Puțină laterală din
centrul terenului. De la centrul terenului au reușit și ucrainenii să treacă în avantaj. Cel care a marcat atunci a fost Andrei Pașco. Exact, două minute s-au scurs din această a doua repriză, cel puțin asta arată tabela de aici, de la stadion. Persoana faultată este responsabilă și cu execuția loviturii directe. Constantin Gurju este cel care va avea posibilitatea să trimită spre poarta lui Andrei Neruș. Gurju, o minge bine trimisă, este gol pentru Naționala Moldovei. 2-2, a reușit Gurju să-l învingă pe Andrei Neruș, s-a culcat prea devreme portarul Ucrainei. Fericită și Ruslan Pernai. Ați văzut reacția antrenorului selecționat ai Moldovei. Oferă acum indicații celor care se află pe bancă. Vedem în șutul lui Gurju, spuneam, s-a culcat mult prea devreme. Andrei Neruș nu a avut cum să ajungă la acel balon și reușim să egalăm. Am încercat din prima Andrei Pașco să trimită spre poarta lui Istrati. Mingea trimisă de Podlesnov în spate pentru Istrati, reîntors balonul la șeptarul nostru. Încercată Nicolae Ciucă să ia fața la această fază lui Neruș. Mingea rămâne în posesia ucrainenilor. Greșesc pasele, nici Nicolae Ciucă nu agață balonul. Cade jucătorul Ucrainei. Să vedem care este decizia arbitrului de pe această parte. Din câte pare, se pare, se resimte Constantin Macheev. Linge repusă din margine de Nicolae Ciucă în spate pentru Ruslan Istrati. Aruncă în față Istrati spre Podlesnov, balonă recuperată de ucraineni. Șcherița este cel care trimite către marcatorul primului gol al Ucrainei, Dimitru Voitenko. Egara în spate la Istrati. A intervenit Oleg Cebotare și va fi minge pentru ucraineni. De la mijlocul terenului, Pașco are posibilitatea să readucă Ucraina în avantaj în prima repriză. A reușit dintr-o astfel de poziție, în urma unei execuții bine trimise spre poarta lui Ruslan Istrati, să marcheze golul 2 al adversarei tricolorilor de astăzi. Să vedem dacă va reuși și de această dată să-l învingă pe Istrati. Scos între timp Istrati din teren. Al doilea portar al nostru a intrat între buturi. Mingea trimisă pe centru, Ucraina reușește să marcheze în cele din urmă. A respins în fața golkeeperul nostru, iar Dimitru Voitenko este cel care a marcat. A stat bine pe poziție la această fază. Din nou Ucraina în avantaj, 8 minute și 40 de secunde. Rămase până la finalul cele de-a doua repriză. Reamintesc, sunt 3 reprize, câte 12 minute. Timpul este oprit în momentul în care mingea părăsește suprafața de joc. În cazul în care va fi egalitate, vom avea o a patra repriză suplimentară de 3 minute. În acest moment Ucraina conduce cu 3-2 și o minge care se duce din nou în plasa porții apărată de Ruslan Istrati. Superbă faza construită de ucraineni, cei care reușesc să se desprindă pentru prima dată în această partidă pe tabela de marcaj. Cel care a marcat de această dată este Iaroslav Zavorotny. Foarte bine trimisă și această minge.
de Dimitro Voitenko. El a creat această fază. Este meritul lui pentru golul marcat de Iaroslav Zaborutny. În ultima partidă oficială dintre Moldova și Ucraina, am fost învinși cu 7-2. În aceste momente este 4-2 pe tabelă în prima partidă amicală. Un meci de pregătire înaintea calificărilor către mondialul din august de la Moscova. Pe 17 iunie vom începe grupa de calificare. Cehia și Norvegia sunt adversarele noastre. În ultima campanie de calificări spre mondial am reușit să trecem de Norvegia și să ne calificăm în turul 2. Acolo unde nu am reușit să ne impunem și astfel am fost eliminați. Este momentul să avem și noi șansa de la mijlocul terenului. Să egalăm, cel care are balonul în brațe este capitanul Grigorie Cojocari. El va fi responsabil să execute această lovitură directă. În fața lui Andrii Neruș. Am egalat la 2 în urma unei lovituri directe laterale. O minge trimisă în bară. Ghinionă la această fază pentru Grigorie Cojocari. A trimis bine capitanul nostru. Nu a reușit să-l învingă pe Neruș. Bara dreaptă a fost înger păzitor pentru goalkeeperul Ucrainei. Ucrainenii pasează din prima. La un moment dat eram descoperiți în defensivă. Am reușit să ne recreăm între timp. Medved este cel care întoarce în spate. Neruș are spațiu. Nu are niciun coechipier liber. Își aranjează balonul. Va continua să înainteze. Încearcă să tragă spre poartă. A deviat Nicolae Ignat. Probabil mingea s-ar fi dus în afara terenului dacă nu ar fi intervenit Ignat. Lipsa de comunicare la această fază în defensiva noastră. Ieremia a scăpat bine pe partea dreaptă. Scoate mingea în centru. Niciun coechipier nu era în acea zonă, iar ucrainenii au avut o nouă lovitură spre poarta lui Istrati. Este prezent și publicul la acest meci. În cazul în care ne urmăriți și sunteți în apropiere, puteți și dumneavoastră să vă apropiați la stadionul din parcul La Izvor, iar Federația Moldovenească de Fotbal, în colaborare cu Federația de Fotbal pe Plajă, au pregătit și spectacol pentru toți cei care vor fi prezenți. La acest duel a fost invitat un DJ și un MC pentru a distinge atmosfera. Din nou, Grigorie Cojocari are posibilitatea de a trimite mingea direct spre poarta lui Andrii Neruș. Poate de această dată reușește să marcheze. O minge trimisă bine sub transversală se ducea balonul. A intervenit Neruș și va fi lovitură de colț pentru Naționala Moldovei. În colțul terenului, Alexandru Arefiev este cel care va repune, îl vedeți, numărul 4 a naționalei noastre. O minge întoarsă în spate spre Nicolae Ciucă, din prima Nicolae Ciucă, pe lângă poartă. Medved în apropierea lui Neruș, portarul ucrainean, unul dintre veteranii acestui lot. Medved a mimat un șut spre poartă. Continua faza pe aceeași parte pentru ucraineni. Balonul a ajuns între timp în brațele lui Istrati. Scurtă cu Negara. Mingea reîntoarsă la Istrati. Negara l-are în apropiere pe Arefiev.
pe partea stângă Podlesnov. Arefiev se complică, întoarce acum în spate la Istrati. Podlesnov spre Nicolae Ciucă, se înalță portarul Ucrainei și prinde fără probleme. A ieșit bine și Istrati dintre buturi. A închis unghiul la această fază pentru Sirenko. Ingele întors la Istrati, un balon prea scurt. Reușește portarul nostru să scoată balonul din acea zonă, Negara. Intervenție crucială la această fază. Rămâne 4-2. A fost omul potrivit la locul potrivit, adineauri Negara. Soare puternic în sectorul Buiucani după ploaia din startul partidei. Întârzia pasă Andrei Neruș nu avea cu cine combina în față. Ucraina este în avantaj în această partidă amicală. În cazul în care vom trece de primul tur de calificare, am putea da din nou de ucraineni în turul 2. Acolo unde la fel este o fază a grupelor. Istrati caută spațiu pentru a trage spre poartă. Primite mingea multă pe lângă stâlpul stâng. A porții apărată de Andrei Neruș. A avut foarte puține încercări în această partidă Ruslan Istrati de a trimite balonul spre poarta adversă. Una dintre ele s-a soldat cu acel gol superb. Golul care a spart gheața în acest duel cu Ucraina. Replica ucraineană nu s-a făcut foarte mult timp așteptată. A reușit până la pauză să întoarcă scorul. Două goluri marcate de ei și în mitanul secundă. Am reușit și noi să marcăm în această repriză. Poate la această fază reușim să mai reducem din diferență. Nicolae Ciucă, o pasă prea scurtă. Tot el este cel care recuperează, Negara. Lent Grigorie Cojocare. Prea ușor a renunțat la prim plan Cojocare la faza de adineauri. Negara se complică, nu reușește să-i paseze în spatele lui Istrati. Acum o face. Îl vede liber pe Podlesnov. Istrati din prima Podlesnov, fără să se asigure dacă a făcut pasul în zona centrală. Grigorie Cojocare a trimis direct în brațele portarului. Acum Cojocare din zona centrală, tot în brațele lui Neruș. Curând vor face din nou modificările cele două echipe. În aceste momente nu avem un ritm foarte ridicat a duelului dintre Moldova și Ucraina. Ucrainenii la adăpostul la două goluri încearcă să construiască. De partea cealaltă noi nu găsim drumul spre poarta Ucrainei. Nouă foarfecă încercată de unul dintre jucători antrenați de Nicola Costenco. Maxim Voitoc este cel care a trimis pe spate. Puțin mai mult de o minută rămasă din această a doua repriză. 2-4 în continuare pentru ucrainenii, cei care încearcă de la distanță prin Corniciuc să-l surprinde pe Istrati. O minge trimisă mult prea departe de buturile apărate de golkeeperul nostru. Istrati se complică la această fază. Este 5-2. A așteptat destul de mult momentul pentru a trage spre poartă. În cele din urmă, Medved reușește să marcheze golul 5. Îl vedeți în imagine. A avut poarta goală și în momentul în care a primit balonul de la Ruslan Istrati, fără replică pentru golkeeperul nostru. A plasat balonul foarte bine la vinclu și este 5-2.
Mai avem timp pentru o fază. Poate reușim să reducem din diferență înainte de ultima repriză. Negara. O minge a lui Negara care se scoase de Neruș în corner. Vom avea timp și pentru această lovitură de colț. Minge la prima bară. Rămâne posesia pentru tricolori. Ieremia întoarce în spate pentru Istrati. A trimis pentru siguranță portarul nostru în afara terenului. L-ați văzut în imagine și pe Nicola Costenco, probabil mulțumită de jocul propriilor elevi. S-a încheiat și repriza a doua, o repriză în care ucrainenii ne-au dominat și au reușit să marcheze de 3 ori scorul la general în aceste momente. După 24 de minute este 5-2 pentru Ucraina. Naționala noastră a început bine, a reușit să deschidă scorul. Depășiți mai apoi, în mod special în defensivă, vedem și o posesie mai bună pentru Ucraina. Mai multe șuturi pentru noi până în acest moment și pe spațiul porții și la general, lipsă însă de finalizare. 5-2 la cornere și 2-5 la faulturi. Am avut foarte multe lovituri directe. Nu am profitat de acestea și suntem conduși pe tabelă. Vedeți grafic și confirmarea rezultatelor în cele două reprize. Au revenit majoretele între timp. Eu am să vă duc la cunoștință care sunt cele două etape de calificare către Mondialul din Moscova. Noi facem parte din grupa A, în primul tur de calificare alături de Cehia și Norvegia, după cum vă spuneam. Primul loc din grupă se califică direct. Cele mai bine clasate două echipe de pe locul 2 se califică și ele. Sunt doar 3 grupe de calificare în acest prim tur, după cum spuneam, Moldova, Norvegia și Cehia. În grupa B fac în aceste momente parte Anglia, România, Estonia și Suedia. Din grupa C fac parte Kazakhstan, Lituania și Danemarca. În al doilea tur de calificare, acolo unde urmează să mergem în cazul în care reușim să ne impunem în aceste grupe, avem deja câteva țări care sunt calificate direct. Portugalia în grupa A alături de Ucraina și Turcia. O grupă extrem de complicată este și grupa B, acolo unde Italia și Germania deja sunt prezente. În grupa C, Spania, Belarus și Polonia. Și Spania, o forță, dar și Belarus, care a încheiat ultimul turneu final mondial pe poziția a treia. În grupa D, Elveția, Franța și Azerbaijan, grupe de calificare. Din fiecare grupă menționată din turul 2, primele două clasate se vor califica. Mai departe va fi o fază eliminatorie, iar echipele care reușesc să ajungă în semifinale se califică la turneul final de la Moscova din luna august. Va fi un traseu foarte complicat pentru tricolori. Și Cehia, dar și Norvegia au echipe diferite. Ele sunt favoritele grupei noastre. Cehia este marea favorită, Norvegia pornește cu șansa a doua, deși reamintesc în calificările pentru 2019 am reușit să ne impunem în fața Norvegiei. Punctajul în urma partidelor directe se oferă exact ca în fotbalul mare. În caz de victorie, 3 puncte. În cazul în care o partidă se încheie după 3 reprize la egalitate, se joacă prelungire și lovituri de departajare. Echipa care se impune în urma prelungirilor sau loviturilor de departajare primește 2 puncte, iar echipa care a fost învinsă, 1 punct. Regulament puțin mai complicat, simplu în același timp. Dacă e să stai să îl analizezi, noi le urăm succes tricolorilor și sperăm să aibă un rezultat cât mai bun în Portugalia. Peste 9 zile va începe acel prim tur de calificare. Foarte curând vor reintra și cele două echipe pentru a începe și a treia repriză din acest duel amical dintre Moldova și Ucraina. După 24 de minute, scorul este de 2-5. A ieșit din teren Ruslan Istrati. Pare asta să fie prima modificare pregătită de Ruslan Pernaia pentru a treia repriză. În locul acestuia va apăra Nicolae Garanovski.
prima atingere al celul de al treilea mictoane au ucrainenii. Probabil va fi o nouă minge trimisă spre poarta noastră. Borsuc, un balon pe partea dreaptă. Mingea s-a dus pe lângă stâlpul drept a porții apărată de Garanovski. Nu s-au înțeles Negara și Garanovski la această fază. Șcheriția în față, Nicolae Ciucă, Șcheriția în zona centrală. Podlesnov și-a ridicat prea mult balonul și pierdem prea ușor posesia. S-a recreat la timp Negara la această fază. Garanovski, un balon pe care îl pierde în fața porții și este 6-2, prea ușor acest gol primit de Naționala Moldovei. S-a complicat portarul Naționalei, iar ucrainenii din nou punctează. O simplă formalitate pentru Maxim Voitoc, cel care a reușit din nou să puncteze în acest duel cu Moldova. Nici Sergiu Nicolaiciuc nu a reușit să-l dupleze la timp pe Garanovski. Și după doar aproximativ 40 de secunde, ucrainenii reușesc să puncteze. Negara încearcă să agațe acest balon, minge rămasă la Naționala Ucrainei. Vă spuneam și în startul acestei transmisiuni, o națională care a reușit să se impună. Are în palmares un campionat european. Națională care a fost prezentă în 2017 la campionatul mondial, în 2019 nu a participat în calificări din motiv că Rusia era țara gazdă la cele calificări. Ucraina a anunțat că nu participă. Un campionat mondial în 2019 câștigat de Portugalia. Portugalia, Brazilia și Rusia sunt favorite și în acest an portughezii trebuie încă să primească biletul de calificare, la fel și Brazilia. Probabil cele două naționale vor fi prezente în luna august la turneul final. Să vedem dacă vom avea parte și de surprize. Și Spania ar putea fi una dintre naționalele care ar putea să lupte pentru primele trei poziții. Conform rezultatelor din ultimii 2 ani, și Ucraina ar putea fi una dintre surprizele frumoase de la acel turneu final, dar și ucrainenii trebuie să câștige biletul de calificare. Din nou adversarea noastră în atac, reușim să recuperăm prin Negara, o minge întoarsă în spate la Garanovski. Aruncă lungă spre Ignată, atentă Pașco. El este cel care a marcat golul 2 și a reușit pentru prima dată în acel moment să o aducă în avantaj pe Naționala Ucrainei. Se pare că soarele nu priește jucătorilor antrenați de Ruslan Pernai. În prima repriză a plouat, iar jucătorii noștri au fost mult timp prezenți la poarta adversă, au avut și o posesie mai bună. Minge prinsă de golkeeperul Ucrainei, Volodymyr Khlachenko. A venit între buturi pentru repriza a treia. Pașco reîntoarce către propriul portar, schimb de pase între Pașco și Khlachenko. Are posibilitatea de a încerca să tragă spre poartă o minge care l-a lovit pe Alexandru Ieremia. Va fi lovitură de colț pentru ucraineni. Până acum la acest capitol conducem. Avem mai multe lovituri de colț decât Naționala Ucrainei. Pe tabelă însă adversarea noastră de astăzi a reușit
Se marchează de 6 ori în noi, doar 2 goluri. Și s-a depărtat destul de mult. Nu știu dacă vor avea forța necesară Ilevil Ruslan Pernai pentru a reveni. Să sperăm că vor reuși să marcheze jucătorii naționalei. După această partidă, cel mai probabil tricolorii vor avea parte de o ședință cu echipa tehnică pentru a pregăti duelul amical de mâine dintre cele două naționale. Grigori Cojocari rămas în spatele lui Volodimir Hladchenko. Jucăm cu doi jucători sus în încercarea de a recupera, iar Hladchenko a încercat să trimite spre poarta, apărată acum de Nicolae Garanovski. Cojocari l-a ignat. Dreapta Podlesnov, minge întoarsă la Garanovski. Acum primește Podlesnov. Parfecă din partea lui Podlesnov. Au recuperat ucrainenii. În momentul în care fac două schimbări, au intrat în teren Voitenko și numărul 5, Zavorotni. Voitenko, unul dintre cei mai buni jucători în această partidă. Din nou, de la distanță, Hladchenko își dorește și el să-și treacă numele pe lista marcatorilor în acest duel cu Naționala Moldovei. Garanovski spre Podlesnov. Ține mingea în teren Podlesnov. Podlesnov a încercat la colțul scurt. Pe fază Volodimir Hladchenko. A fost fault la această fază. Bursuc minge scoasă pe partea dreaptă. Un balon care este scos de sub transversală de Nicolae Garanovski. Nu cred că a avut intenția să tragă spre poartă Iaroslav Zavorotni la această fază. Era pusă sub presiune, trebuia să trimită mingea în față. O execuție care a fost la un pas să-l surprindă pe golkeeperul nostru. Reintrat în poartă între timp Ruslan Istrati. A scăpat Grigori Cojocari de adversarul direct. Nu a reușit însă să ajungă la balon pentru a-l învinge pe Hladchenko. Îl invită Hladchenko pe un coechipier să joace această fază, Dimitru Voitenko, cel care are întors mingea în spate. Zavorotnei ne-am apărat bine prin Podlesnov. 4 minute și 30 de secunde cu aproximare din această a treia repriză. Ucrainenii în avantaj. A reușit până acum să fie mult mai siguri la finalizare. Ați văzut și în statistică, după doua repriză am avut mai multe șuturi și spre poartă și pe poartă. Nu am reușit să înscriem. Am avut foarte multe greșeli individuale. Am oferit multe cadouri în acest duel. O face acum și Podlesnov. S-a recreat negarea la timp și Arefiev. Arefiev este cel care respinge. Minge pe partea dreaptă. Din nou ne apărăm. Nu reușim să ducem mingea în jumătate adversă pentru a încerca să combinăm în fața porții apărată de Hladchenko. Distratie, balonă la Nicolaiciuc din prima pentru Negara. Cât de bine a apărat la această fază Macheiev. Puternic jucătorul ucrainean.
Gurjuie, cel care a marcat golul 2. El și Ruslan Istrati sunt marcatorii naționale noastre în acest duel. E nevoie de mai multă siguranță în ofensivă dacă ne dorim să trecem de primul tur de calificare. Mingea spre Negara, trimisă prea puternic de Cojocari. Nu a avut reflexul necesar Negara pentru a agăța balonul. Tot Cojocari încearcă să recupereze. Makeyev minge în spate. Facem cu din nou Makeyev. Ucraineni într-un schimb de pasă din prima. Încercată să centreze la această fază către Serenko, unul dintre jucătorii ucraineni, minge prea înaltă. Un lucru este cert, nu vom avea prelungiri în această partidă dintre Moldova și Ucraina. 1 minut și 40 de secunde la dispoziție pentru tricolorii să mai reducă din diferență. Este doar o partidă amicală, o partidă de pregătire pentru preliminariile spre mondiale. Ucraina, să ne reamintim, este una dintre echipele bine cotate în Europa. Este una dintre echipele care reușește să ajungă la turneile finale, care reușește să aibă rezultate pe bătrânul continent la fotbal pe plajă. Caută Istrati un coechipier, minge aruncată la Gurjui, Negara liber. Cu noroc rămâne balonul în posesia noastră. Era în apropiere și Andrei Pașcu. Poate acum Istrati poate încerca spre poartă. Are spațiu Istrati, o minge care este boxată de Hladchenko. O foarfecă și probabil va fi lovitura de colț. A agățat balonul portarul ucrainean. Vedeți și statistica șuturilor, 25-24. 30 de secunde și mai avem o ultimă șansă de a încerca să marcăm. Fault făcut de Podlesnov. Lovitură directă pentru naționala Ucrainei. Alexandra Corniciocă este cel care va trage spre poarta lui Istrati. În cazul în care va reuși să marcheze, se va repeta rezultatul din 2017. Și aranjată nisipul, Corniciuc, foarte important acest detaliu la fotbalul pe plajă. Minge trimisă prea moale, prinsă în doi timpi de Ruslan Istrati. Mai avem 15 secunde pentru a reuși să marcăm golul 3. Recuperează ucrainenii, au și ei șansa unui ultim atac în această partidă. Nu mai este timp pentru nicio fază, iar acest duel dintre Moldova și Ucraina se încheie cu scorul de 6-2 pentru ucraineni. Am deschis scorul prin Ruslan Istrati, încă până la prima pauză. Naționala Ucraina a reușit să întoarcă scorul. În a doua repriză, ei au marcat 3 goluri, noi am reușit doar unul. Iar în a treia repriză au mai marcat încă un gol jucătorii Ucrainei, în urma unei gafe făcute de defensiva noastră. O prima partidă amicală între cele două naționale, mai urmează încă una mâine. Vă reamintesc că partida amicală programată pentru a se pregăti ambele naționale pentru calificările spre mondialul din luna august. Să sperăm că vom reuși să trecem de primul tur de calificare și poate, de ce nu, și de cel de-al doilea tur de calificare și să fim prezenți la campionatul mondial. Tricolorii în aceste momente aplaudă publicul venit la arena din sectorul Buiucani, de aici din parcul La Izvor. Nu a fost un public foarte numeros, dar reamintesc, de la ora 5 a început să plouă puternic. Prima repriză, pe parcursul celor 12 minute, a plouat puternic. Lucru care a complicat jocul celor două echipe. Noi foarte curând vom vedea și statistica acestui duel dintre Moldova și Ucraina. Sunt anumite capitole la care
național al lui Ruslan Pernai au reușit să fie mai buni decât ucrainenii. Cel puțin așa era după primele două reprize. Am avut mai multe șuturi spre poartă. Din păcate, lipsa de finalizare s-a făcut simțită pe tabelă. De menționat că ucrainenii au rămas pe teren, fac exerciții fizice jucătorii lui Mikola Kostenko, undeva în colțul terenului. Încearcă elevii lui Kostenko să-și păstreze forma. E nevoie să fie pregătiți până la finală de lună iunie. Cel mai probabil și jucătorii noștri vor avea parte de un antrenament după acest duel. În numele echipei vă mulțumim că ați fost alături de noi în această după amiază. Vă dorim o seară cât mai frumoasă și nu uitați să urmăriți fotbalul din Republica Moldova. Toate cele bune, la revedere!